așa, toată ziua spală vasele. Toți mănâncă și doar unul spală. Mami, poți să-mi aduci o cremă pentru mâini? Tu doar știi că este în baie. Du-te și ți-o ia singură. Hai, adă-mi tu. Aici am o misiune foarte importantă. A, o misiune importantă? Ok, hai că ți-aduc. Misiune foarte importantă. Poftim? Aha, dă un coace. Și gata? Aha, și gata. Mai mult nu am nevoie de nimic. Pe voi nimeni nu v-a învățat să spuneți cuvintele magice. Sau le-ați uitat? Hai, hai. Mami, fă-mi drugul ceai. Numai ce am terminat de spălat vasele și deja ceai să-i fac. Poftim ceaiul. Aha. Nici mulțumesc măcar nu zici. Wow, a apărut un film foarte fain! Mami, cumperi bilete la cinema? Ce fel de film? Nu vă cumpăr nimic! Mami, dar ce va fi la prânz? Eu sunt foarte flămândă! Ce voi pregăti? Aceea veți mânca! Mami, vină și ia cana de aici! Îmi-am băut ceaiul! Mami, te rog să pui tricoul la spălat! Mami, o altă hârtie igienică, pentru că mi s-a terminat! Mami! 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 Ajunge! Dimineața, alteța dumneavoastră! Oh, cât e de bine să fii regină! Regina noastră, trebuie să faceți baie! Bine, dă-mi haina! Nu mă ajutați! Bine, să mergem la baie! Regina noastră trebuie să aibă dinții ce mai curați! Chirnește-o! Gata! Doar abia am început! Spălați-mă pe față! Cine-o atenție? Mă scuzați! Așa e mai bine. Ce stați? Ștergeți-mă! Așa, gata. Așa? Și unde e haina mea? Imediat, majestate! Poftim, alteța noastră! Bine, băieți, plecați de aici! Hai, căș-căș! Da, bine, lăsăm aici!
ce nu vin? N-am înțeles. Unde sunt ei? Ne-ați chemat, majestate? Da, v-am chemat. Apropo, eu priviți în ce hol arătați. Să vă îmbrăcați imediat ca la palat. Desigur, majestate. Uite la ei cum vor să-mi șterbească eticheta de la palat. Înceapă ziua. Ascultați! Mie-mi este foame! Pregătiți micul dejun chiar acum! Pregătiște-ți! Da! Ce? Eu vreau chiar acum! Doar tu ce stai? Fugi la ajutor! Da! Nu ce vrei să-ți pregătim, dar ce doriți să vă pregătim? Mă scuzați, alteța dumneavoastră! Vedeți și voi acolo ce se mănâncă la Palatul Regal! Dar e o idee! Elisa, privește! În Palatul Buckingham, la micul dejun se mănâncă orez, brânză, lapte și ceva legume! Într-adevăr, de pe aplicație, nici nu m-am gândit. Eu totul aud, nu vreau de pe aplicație, voi să-mi gătiți. Ok, brânză este. Și orez la fel, eu vin cu legumele. Poftim, luați loc. Chiar mi-e foame! Poftiți! Aici avem și brânzică. Și orezul legal. Dar ce să beau? Scuzați! Poftiți lapte! Așa! Poftă bună! Mulțumim! Oh, e fierbinte! Parcă nu e cina noastră! Ce te uiți? Suflă! Puțin! Suflă și tu! Gata! E mai bine. Și cum vă pare? Gustos! Adică nu-i rău. Acum vreau iecre de pește. De unde? Imediat regina noastră! Am găsit! Toti! Acestea nu sunt tigre, dar este zacuscă din ciuperci! Lasă-mi, Elisa, o să meargă! Oare va mânca așa ceva? Și puneți cât mai mult, nu vă zgârciți! Dar noi nu ne zgârcim! Pune mai mult! Poftim, regina noastră! Astea sunt icre? Da, icre de la peștele Ciuperculus... Borcanulus! Corect! E gustos? Prima dată mănânc așa icre! De unde le-ați luat? Din pivniță, din Marea Adriatică! Acum vreau masaj la mână! Bine, alteța noastră! Masaj. Îmi este incomod să mănânc cu o mână. Hrănește-mă! Bine, alteța noastră. Gata, m-am săturat. Mâncați voi ce mai rămas pe aici. Mulțumesc! Ce gustos e micul dejun, regal. Delicios.
și icle cipercus. Dar știți ce? Eu nu m-am săturat! Mai vreau ceva! Ce? Încă? Tati, fugi repede la magazin! Important să nu mă observe! Stai pe pace, tati! Noi o să o sustragem! Majestate, mă duc până în grădiniță să aduc ceva produse! Wow, iată așa-mi place! Da! Bravo! Bravo! Da! Super! Așa! O, deja ai sosit? Ce-ai pregătit? Am pregătit prăjiturică de 5 feluri! Poftim! Dar arată cam straniu și sunt de diferite dimensiuni. Așa le-am pregătit adică eu bucătarul. Nu pune mâna, doar după mine. Chiar e gustos, știi, agativ. Chiar am mâncat ca o regină, acum și-mi plesnește rochie de pe mine. Ce cald! Faceți ceva! Îmi este foarte cald! Imediat! E bine, dar e prea puțin! Mai trebuie aer! Mă sufoc! Băieți, ajutați-mă! Dar eu nu am inventar! Ce asta? Așa e mai bine. E regal. Suficient. Iar acum la masaj. La ce, regina noastră? La picioare. La picioare? Da. Că mă doare! Poate regina noastră mai dorește ceva? Da, spre exemplu la o plimbare în parc. Și noi? Doar ce-ați crezut? Că o să merg singură? Nu, nici într-un caz, regina noastră. Mergem și noi. Atunci pregătiți-vă. Da. Elisa, de ce dai idei? Iată acum trebuie să plecăm în parc, în halul ăsta! Toti, eu doar am vrut să te scap de la masaj! Eu n-am înțeles! De ce aceste toi nu sunt udate? Păi, regina, cu 5 minute în urmă a plouat! A plouat! Eu văd că acum nu plouă! Gata, am înțeles, regina noastră! Imediat le udăm! Atenție, vă rog să nu vă mudriți! Uite, o toie chiar s-a uscat! Lenoșilor! Mircea, acasă vopsea verde avem? Da. Ține! Ce fel de vopsea? Voi ce e? Cu totul! Ia o dați mai repede! Imediat, majestate! Ce e cu tine? La rădăcină! Ce-i place? Păi ce? Nu știți cum se audă în grădină? E sigur, majestate! Ce-i cu tine? Căci pe ce să stropești regina? Ia de la mine! Vă arăt imediat cum se audă în grădină! Iată așa trebuia! Da, da! Dar iată așa? Faci curcubeu! Ha, ține! Fă curcubeu mai departe, eu mă duc să mă odihnesc! Eu m-am plictisit! Deja vreau în casă! Desigur, atenție! Vreau să-mi faceți un portret pe care să-l agăți undeva pe perete! Da, dar eu niciodată nu am desenat portrete!
Lasă că imediat rezolvăm, altețea noastră, dumneavoastră. Perfect! Spuneți-mi cum trebuie să stau așezată. De fapt, majestate, portretele se fac în picioare. Ce? Nu, e voi și așezat. Melissa, dă-ți seama ce vorbești. Desigur că se poate. Hai, desenează, pictează. Aștept. Hai, Melissa. Ok, încerc. Hai, ce așa de greu? Mi se rupe spatele. Majestate, arta este un proces care necesită de timp. Hai, desenează Marie pe tine. Încerc. Cât mai repede. Să nu se plictisească regina. Alteța dumneavoastră, sper să vă placă. Chiar e drăguț și foarte frumos. Îmi place, bravo. Acesta este primul meu portret făcut la repezeală. Altețe, dar unde să-l agățăm? Încă nu m-am gândit unde să-l agățăm. Deocamdată rămâne aici. Și apropo, haideți să mergem să facem echitație, pentru că fiecare palat are cai. Ce fel de cai? De unde să luăm? Aveți careva dubii? Sau eu ceva nu înțeleg? Niciun dubiu. Tati, mergem acolo și tălăcine ceva. Mai atent acolo să nu mi-agăți rochia! Și apropo, unde e calul? Răbdare, imediat vine! Nu văd nimic! Altețe, iată și calul! Acesta nu e cal! Cel puțin eu așa specie n-am văzut! Tati, ce a dus? Unde e calul? Ce-am găsit aceea și-am adus! Unde vrei cal în centrul Clujului? Trebuie să improvizăm! Ok! Majestatea voastră, acesta este cel mai modern cal! Într-adevăr, este ultimul rechint al modei și cel mai scump! Și tu cum crezi? Eu îmbrăcat în această rochie să merg pe așa ceva? Dumneavoastră urcați, iar eu o să vă ajut! Să mergem la galop! Așa e, regina mea! Ujurea să nu cad! Atent! Regina căsute pe cal, nu mai avem noi libertate! Ce cal prost aveți! Regina, o să-l dăm la salam! Imediat! Da, desigur! Gata! Mergem în castel! Nu aveți grijă deloc de regina voastră! La picior m-au lovit! Rochia mi s-a rupt! Și mi-e sete rău! Imediat vă duc apă! Stop! Nu-i aduce nimic! De ce? Toată ziua stă doar pe noi! Stă-mi aici! Nu mai pot suporta! Îi zic să-i punem sub nifier! Și dacă află, nu mai vedem noi libertate pururea! Ea nu va afla dacă va adormi! Ce văd tot șoșotiți acolo? Apă vreau! Am înțeles, tati! Hai mai repede! Acum și-ai să dorm ca bebelușul, ca mieluțul în iesle. Poftim, altiții! N-au trecut nici 5 zile! Iertați! Are un gust straniu această apă! De unde ați luat-o? Păi este apă curgătoare din munții Himalaya! De pe vârful... Everest! Bine! Regina, adormit, regina, adormit, regina, trono, regina,
așa, eu te câștig cât ai zice pește. Știi ce? Eu am 20 de ani de practică. Am acumulat 1000 de puncte. Acum să te văd pe tine, maestra. Ok. Să încercăm. Melissa, deja ai 1500. Mircea, te întreg. Cum ai făcut asta? Să vezi tu. Ce s-a întâmplat? Ce ați făcut? Ați trezit-o! Eu totuși n-am înțeles ce s-a întâmplat! Ați ațipit nițel, majestate! Și ce-i cu mizeria aceasta aici? Imediat să văd luna în toată casa! Da, desigur! Desigur! Hai, lăsați! Ridicați doar praful! Mai bine să privim un film! Măcar ne vom relaxa. Am obosit. Chiar este interesant. Acest pesmete, până în mâine să-ți mai împoturească foame. Eu nu înțeleg ce s-a întâmplat. Vreau să privesc mai departe. Faceți ceva. Probabil s-a defectat televizorul. Nu, s-a deconectat internetul. Nu știu nimic, vreau să aflu finalul. Toți abonații noștri vor să-l afle. Eu vreau distracție. Ce părere aveți de un joc de masă? Joc de masă? Sună bine. Da, vreau chiar acum. Unde este? Ce fel de joc de masă, Melissa? Ce cu tine? Tu ai altă idee? Atunci hai, te rog. Eu nu înțeleg, de ce nu jucăm? Ce zăboviți atâta? Șah, vă place? Da, în toate palatele regale se joacă șah. Doar că eu nu prea știu cum. Stați pe pace, că e simplu jocul, mai ales pentru alteța dumneavoastră. Așa? Și ce trebuie să fac? Dar ce, nu știți? Regina știe tot. Mergeți cu oricare figură doriți. Vreau cu aceasta. E bine? Corect, tati. Eu zic că e perfect. Perfect, altețe. Atunci, bravo mie! Hai să jucăm mai departe! Dar de ce am așa puține piese? E timpul să pierzi. Bine! Cu Regina ați câștigat toate piesele mele! Regina a câștigat! Desigur! Altfel nici nu putea fi! Mai vreau distracții! Vreau dansuri! Gata, mami! Noi nu mai putem! Ce fel de mami? Eu sunt Regina! Ba nu, tu ești mami! Nu, eu sunt Regina! Eu sunt Regina! Eu sunt Regina! Eu sunt Regina! Sunt Regina! Sunt Regina! S-a trezit! Dar tu îți făceai griji! Ce s-a întâmplat? Iată cine ne va pregăti cina! Cine? Regina! Iar acum scrie repede în comentarii cine să fie următorul, rege sau regină, Melissa, tati sau Mircea!